E Sonia noastră. Sonia de dimineață. E Sonia noastră. Parcă e o Sonia veselă, mama. Uite, A dormit bine, frumos. ce frumos și ochi. Veniți să treci cu bunica la aeroport? O iei în jos pe bunica? Du-te și țopăie în pat un pic, hai. Aici n-are voie să țopăie, nu lasă. Ah, Nu e voie. La bubu sau jos acolo? Acolo poți să țopăie cârșei. Se strică patul, da. Că aici are arcuri are o și problemă. cu iarbă din aia de mare și e bun. Ăsta e pat, deci 40 de ani, 50 de ani. Și e foarte bun patul. E odihnitor cu iarbă de mare. Ai dormit bine, ai dormit bine acolo. Mami ei nu i-a dat voie să țopăie aici în pat. Bunica, mama ei i-ar fi dat voie și eu și da. Simona zice că îi place foarte mult patul ăsta și nu vrea să se strice. Da, mama e? Că ea a dormit bine, Sonia, în patul ăsta. Ai dormit bine? Dar zi tu, hotărăște tu cum dormim noi la noapte. Cine doarme afară cu Mihăiță? Că n-avem loc. Cine cu cine? Cine doarme? Cum dormim? Cum? Cum dormim noi? Tati unde doarme? Mami aici, tata e cu Cum dormim? Cum ne aranjăm? tata e cu bunica acolo și tati tău unde doarme? Tati meu o să doarmă. Unde? Cu Mihăița afară. Nu o să doarmă peste voi. Doarme cu noi jos? Nu, aici o să doarmă peste voi. Da, și tu cu mami unde dormi? Acolo. Acolo unde ai dormit acum? Da. Dormiți voi acolo și noi aici? Da. Unii peste alții așa? Da. Păi încăpăm unii peste alții așa? Da. Păi nu iei și pe tati cu tine acolo în jos și cu mami. Nu doar. Eu o să vreau să doarmă peste bunica. Cu bunica? Păi bunica doarme, că e copilul ei. Bunica ia și îl ține la piept, așa că e copilul ei. Dar e frumos așa să doarmă tati cu bunica? Da. Da? Da, Tati păi a copil... crescut mare. Mai e bebele mic al lui bunica? Păi da. E? Haide, vreau să venim. Tot copilul Unde să lui venim? bunica e, Unde să nu? venim? Să venim. Hai că vin eu afară, hai. Unde să venim? Ia șepuța, puiu, ia șepuța. Acolo să punem ușorul la Ia Paște. șepuța, Sonia, ia șepuța, să nu se... Mami ce termină bunica. serviciu. Sonia, mami termină Hai. serviciu. Da. Sau e afară, mai lucrează. Termină serviciu. Gata? Da. Nu mai are col. Mai. Nu? Papa? Papa, voi plecați cu avionul. Haide, bunica. Haide, gata. Haide, hai plecăm cu avionul. Ce ai văzut? Am văzut de taca mai tien.
Unde e ea? Eu te spui eu. Ăla-i putești. Uite. Făturașul. Un pui de fluturaș? Hai să mergem la celor. Mergem în față. să vedem dacă e piasul ea. Dacă făturetul ea înainte. Ia uite! Ia uite din ăla care am eu o căsicică. Care? Cred că o zbuia. Cred că sunt de diferite culori. Diferite. Cum pot să fie parte? Dar eu nu pot să ăsta de la o parte pentru că mă încuica. Eu am văzut o albinuță. Am văzut o albinuță. Când s-a așezat pe ceva, e o albinuță. Eu am albinuță pentru că avea dungi. Avea dungi. Da, Mai din cu una mai mare. Care e cel mai e? Care vrei tu? Una mai mare de tot, cea mai mare. Care e cea mai mare? Postul și care e cea mai mare ca ta? Nu pe aia, las-o pe aia lui Bubu. Uite pe asta de aici. Dă-i Bubu cu aia. Uite pe asta de aici. Poți să iei? Cred că ia să văd. Păi nu vreau Bubu să mă încep. Da. Aia, da. Încă una. Dobâl. Dacă mai ia ținăute. Nu se bate soarele, nu vine nici cu soare. Nu vine și nici așa. Nu vine nici cu burta plină, nu vine nici cu ea goală. Ia, nu-i scoate.